Salutare fraților! Astăzi facem un vlog din frumosul seria 7 din care am făcut un car vlog, numai că acum avem o schimbare. Am schimbat jantele. După cum vedeți erau cele negre, dar acum sunt cele gri. Și care vă plăcea mai mult să mă lăsați în comentarii. Eu tot alea negre erau mai frumoase, dar mă rog. Așa. În rest, mașina nu a fost schimbată absolut deloc. Adică mașina este aceeași. Același model, aceeași culoare, nimic altceva schimbat decât la jante. Farurile sunt la fel, tot cele de LED adaptiv, jantele schimbate. Hai să vă arăt bine. Îmi pare rău că vedeți, pentru cel puțin așa. Deci janta e schimbată. Da, acum așa și arată bine, numai că mie se părea mai mafioto, mai șmecheroasă ale negre. Dar acest clip a fost ca să vă arăt și vouă schimbarea mașinii și ca să vă cer părerile în comentarii. După cum vedeți, jantele sunt de același model, pentru că sunt aceleași jante, numai că au fost revopsite din negru în gri. Așa mai clasic. Ok, dacă v-a plăcut acest vlog, nu uitați să lăsați un like, ne vedem data viitoare, pa!